Hai, Gigi, mușchi! Nie. Unde fugiți, mă? Și ce, bă? Și ce? Și ce? A, și te întreba eu? Fii atent cu un caz. Fii atent cu un caz, fraiere. Ce să fii, bă? Dar ce faci acum, mă? A? Se schimbă viteza. Păi eu când îmi spun ție că nu știi să mergi. Eu nu știu, mă. Ghi? Bă, când făceam eu din asta, tu jucai cu pula în țărână, bă. Eu zic că iară se schimbă. Da. Lasă-mă. Nu degeaba ai bicicletă reactor, bă. Bicicleta e reactor, dar ăla de pe ea e bolovan. Lasă-ți dea mașina în tine să vezi ce senzație ai, bă. Lasă să dea mașina în tine să vezi ce senzație ai cum cumperi o bicicletă. Să nu cazi. Ce faci, mă? Îți place între picioare, a? Ia. În cur mai degrabă. Nu.